Noua casă este prea mică pentru noile prețuri. Programul prin care statul garantează creditele imobiliare ale celor care își cumpără prima locuință are probleme. Prețurile au crescut, iar plafonul minim stabilit de guvern de 70.000 de euro este insuficient pentru un apartament de 2 camere. 14 bănci se pregătesc să dea startul programului Noua Casă, prin care România ar trebui să beneficieze de credite mai avantajoase. Realitatea este însă puțin diferită. Programul devine din an în an mai neatractiv. Nicu locuiește în capitală, iar în urmă cu 2 ani a ales un credit ipotecar de 250.000 de lei, pentru care plătește o rată lunară fixă în primii 5 ani de doar 1.500 de lei, în detrimentul unei rate variabile prin programul Noua Casă. Am făcut și pentru prima casă, dar comparativ nu am ales, de-aia am și ales credit ipotecar. Nu, e foarte greu. E foarte greu și cu împrumuturile la bănci, foarte greu. Nu ne permitem, salariile foarte mici, nu ne permitem să ne luăm la prima casă. Prin programul garantat de stat, românii beneficiază de un avans de doar 5% pentru creditele mai mici de 70.000 de euro. Problema intervine în momentul în care viitorii proprietari își caută o locuință în acest buget. Există o creștere, într-adevăr, de peste 40% în ultimii 3 ani, ceea ce face ca programul Noua Casă să nu mai fie atât de aplicabil ca în perioada din trecut. Practic, la plafonul de 70.000 de euro la care consumatorul poate veni cu aport propriu de doar 5%, se încadrează cel mult la o garsonieră sau poate printr-un noroc la un apartament cu 2 camere. O altă diferență dintre creditul ipotecar simplu și cel prin Noua Casă este dobânda. În cazul interacțiunii directe cu banca, dobânda este de aproximativ 5%, în timp ce prin programul finanțat de stat, dobânda variabilă este de aproape 8%. Deci atât dobânda anuală efectivă cât și rata lunară la un credit ipotecar cu dobândă fixă este mai mică rata și atunci gradul de îndatorare este mai mic. Deci rata fiind mai mică și în funcție de aceasta se calculează și gradul de îndatorare pentru creditul dorit, este mai avantajos pentru un credit ipotecar. Anul acesta, guvernul a înjumătățit bugetul alocat pentru Noua Casă, de la 1 miliard la 500 de milioane de lei. Practic, anul trecut au fost achiziționate prin programul Noua Casă 1100 de locuințe, ceea ce a dus la consumul a o treime din bugetul pe care l-am avut alocat de 1 miliard și tocmai de aceea am spus că anul acesta să solicităm exact cât este cerința pe piața noastră. Pentru întreg bugetul de 500 de milioane de lei, statul estimează că pot beneficia de acest program un număr de aproximativ 2000 de români.